și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să dăm 2 meciuri și apoi, adică prima dată vă arăt ceva și apoi puteți să o să ne jucăm maxim 2 sau un meci. De data asta am să șterg câțiva prieteni și o să vă las să-mi dați voi cerere de prietenie. Eu nu o să le schimb numele pentru că nu și dacă să avea gemuri nu mai îl schimb. Sador 2222, poate o să vi-l dea pe numai un pic pe prietenul meu, pe acesta. Bine, doar că eu nu am punct. Am un nu știu. Contul ăla cu Zador 222, adică ăsta de al lui prietenul meu, nu mai este accesibil. Are alt cont Xavi Iviu 222. Da, și hai să dăm maximum meci. Hai, revenim. Și ne-a băgat în joc. Și da, la unii poate nu vă accept, doar vedeți voi. Poate vă treziți mâine cu mine la prieteni. Nu, bun. Și nu știu dacă o să-mi dați ad, pentru că na. Mamă! Bun. Am câștigat. Următorul, poate. Așa. Așa. Și dacă mai vreți episoade de genul, bine, ăsta n-a fost un episod ca un shorts, dar dacă mai vreți, nu uitați de like, subscribe și un comentariu cu ideile voastre pe care ați putea să le fac. Am început și o nouă serie de pe un joc numit, cred că Pain and Drive. Este vorba despre ochi. Bine, am scris în engleză pentru că în română este mai mult de scris, adică la albastru este mai mult de scris ca în engleză. În engleză este de scris doar blue. Și da. Să mai dăm și asta. Să vedem dacă câștigăm, dacă nu, asta e. Și am 106 coroane. Astea le-am făcut cu ajutorul unui prieten pe care am dat la party. Bine, nu la custom, la butonul ăla mov, că la albastru. Ce vreau să vă spun este că prietenii mei nu înjură și sunt de treabă. Vă rog să-i dați la prietenul meu Xavi Iviu, adică W 222, cerere de prietenie, și la un alt prieten de-al meu pe nume stai că parcă am uitat țăra numele. Este așa tai, mă lași, împacă toate gusturile cu care... Așa, și nu mă revenit. Deci la el și la el. Nu un pic. Așa. Și am un secret să vă spun. Bine, poate voi deja îl aveți, nu știu, dar dacă terminați Stumble Pass-ul, o să vă apară aici unde Enter Code la Get Gem. Este vorba despre o aplicație care vă bagă în ea și
acolo o să găsiți mai multe jocuri, nu sunt multiplayere, numai unele. Și poți face gemuri, printre care poți face 100k, 12k și trebuie să completați tutorialul, trebuie să faceți levele și tot așa. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!